mări mă duc, ca toamna frunza de nuc. Frunză verde de albastru, mătoare în caloi astru potcovit pe lună plină, cu miros de la surcină înhămat pe soare plin, tot cu miros de pelin și ținut de gât cu mine, tot în dragoste cu tine. Când a fost crescut pe umăr, tot din doi în doi un număr, și din trei în trei o iarbă, și din patru în patru o salbă, și din cinci în cinci un pom, și din șase în șase un om. Frunză verde de albastru, mă doară un cal măiastru, văd în față mov și verde, culoarea care mă pierde, corcovăd cu veselie, e culoarea ce nu se știe. Mai aud și un sunet sus, care nu a fost adus în timpan de oameni vii, în a fi și a nu fi. A fi sau a nu fi. Și-am zis aripă cu pene ca să zbor cu ea prin vreme. Și-am zis măr ca să zic sâmburi. Și-am zis pom ca să zic scânduri. Și-am zis nord ca să zic suduri. Și-am zis inimă de piatră și cântec la tot ce latră. Și potcoavă la octavă și uscată la jilavă. Tot l-am potrivit pe dos, pe un fluieraș de os. Din osul de la picior, care îmi cântă cu fior, și din osul de la mână fluierând o săptămână. Din osul de la arcadă, recea lumii acoladă peste două oase mari, unde stau ochii polari. Și-am cântat din coasta mea, din vertebra ca o stea, de-a încălecare pe oșa. Pe oșa de cal măiastru, foaie verde de albastru. Se sărută. Se sărută. Se sărută tinerii pe străzi, în bistrouri, pe parapete. Se sărută într-una ca și cum ei înșiși n-ar fi decât niște terminații ale sărutului. Se sărută, se sărută printre mașinile în goană, în stațiile de metrou, în cinematografe, în autobuze. Se sărută cu disperare, cu pasiune, ca și cum la capătul sărutului, la sfârșitul sărutului, după sărut, n-ar urma decât bătrânețea proscrisă și moarte. Se sărută, se sărută tinerii subțiri și îndrăgostiți, atât de subțiri ca și cum ar ignora existența pâinii pe lume, atât de îndrăgostiți ca și cum ar ignora existența însăși a lumii. Se sărută, se sărută ca și cum ar fi în întuneric, în întunericul cel mai sigur, ca și cum nu i-ar vedea nimeni, ca și cum soarele ar urma să răsară luminos abia după ce gurile lor rupte de sărut și însângerate n-ar mai fi în stare să se sărute decât cu dinții.